Sunteți binecuvântați la fel și cei de aproape și cei de departe. Da. Ai băieții cu Hristos a înviat și cu Tatăl nostru. Rostiți sau cântarea, că știți să-l cântați, să-l cântați frumos. Care sper să vă pună multă lumină în sufletele dumneavoastră. În noaptea Sfinția voastră, dragă ce mici profesori, domnilor și doamnelor profesoare, dragi elevi, onorabili auditoriu. 14 mai 2018 este o zi aparte. Și aceasta pentru că în acest an, pentru prima dată, putem să ne bucurăm de ceea ce s-a întâmplat pe data de 30 mai 2017, când a fost promulgată legea prin care 14 mai devine ziua națională în care este cinstită memoria martirilor români din temnițele comuniste. O temă grea, dar care constituie, cred eu, o datorie de conștiință a tuturor creștinilor care vor să își facă din aceste modele repere, care vor, prin pilda de viețuire a acestor oameni, să
își înscrie viața într-un urcuș duhovnicesc. O personalitate monumentală ca părintelui Sofian Boghiu, membru al Rugului Aprins, această mișcare de simbioză între cult și cultură, care a marcat spiritualitatea secolului al XX-lea, constituie, credem noi, o cale eficientă pentru a ne face o idee cu privire la dimensiunea Sfintei Jertfe pe care acești oameni au făcut-o în acea vreme în care tentaculele regimului comunist, ateu, își făcuse simțită prezența la toate nivelurile și straturile societății. Prin modul în care ei au reușit să găsească răspunsuri, să își asume rolul și responsabilitatea de creștini, putem și noi astăzi să găsim răspunsuri la provocările timpului nostru, pentru că până la urmă este foarte ușor să ridicăm din umeri și să spunem că în timpul unui regim totalitar nu poți să găsești o formulă de rezistență, de opunere, pentru că asta presupune anihilarea ta socială, evident și din sfera culturală, poate chiar fizică. Dar dacă stăm bine să ne gândim, aceste provocări, sigur, nu în totalitate, dar o mare parte din ele, există și în viața noastră, a contemporaneității, mai mult decât atât, banalitatea, cum ar putea fi altă, luptei dintre bine și rău, care ne duce chiar la schimburile existenței de zi cu zi, nu va pieri niciodată. Tocmai de aceea, în momentul în care facem aceste acte comemorative, învățăm noi, prin pilda lor, care ar trebui să ne fie întrebările corecte și cum au reușit ei să găsească răspunsurile la capcanele timpului. Recuperând memoria acestor oameni, învățăm noi care ne-a fost coloana vertebrală, care ne-au fost modelele, personalitățile care ne dau nouă substanță și greutate. Fără recuperarea în lumina adevărului, fără edulcorări a acestor personalități, nu vom ști niciodată să răspundem corect la întrebarea fundamentală: cine suntem? Rugul Aprins este, așa cum am spus, o mișcare care a reușit să coaguleze intelectualii laici și intelectualii clerici, ceea ce i-a dat o configurare aparte, unică. Mai ales că acest lucru se întâmpla, așa cum am spus, sub ochiul vigilent al securității. Despre ce anume înseamnă această mișcare Rugul Aprins? Despre cum trebuie să înțelegem teologia acestei sintagme, Rugul Aprins? Ne va vorbi părintele profesor dr. Ionuț Rusu. În al prezenția voastră, părinte profesor, doamnă profesor, iubiți elevi, onorat auditoriu, îmi revine bucuria de a vorbi astăzi despre ceea ce înseamnă dimensiunea spirituală și teologică a acestei mișcări numită Rugul Aprins. Desigur, prin apariția ei pe scena istoriei în anul 1945, se creează sau se pun bazele renașterii spirituale de tip isihast a spiritualității românești. De aceea mă îndrept cu precădere
în acest discurs spre importanța și folosul rugăciunii isihaste prezentă în cadrul acestei mișcări numită Rugul Aprins. Această mișcare, Rugul Aprins, capătă această dimensiune spirituală sau ia amploare spirituală odată cu venirea părintelui Ioan cel Străin, care aduce cu sine și prezintă în cadrul mișcării acea lucrare numită Zbornicul, o lucrare care adună în sine sfinți părinți ruși, practicanți ai rugăciunii isihaste, dar și metodologia rugăciunii isihaste. Această rugăciune care însemna, de fapt, o retragere din exterior spre interior, o fugă de lume spre a interioriza ceea ce reprezintă identitatea noastră, fiind creați persoane după chipul și după asemănarea lui Dumnezeu. Apariția mișcării isihaste, Rugul Aprins, pe fondul opresiunii comuniste, despre care a vorbit și doamna profesor în prealabil, face ca omul contemporan, intelectualul, dar și clericul, în fuga sa de această lume, de această opresiune, să se orienteze către interior. Și căutându-se pe sine în interior, îl descoperă pe Dumnezeu. Ori această descoperire a intelectualului este foarte frumos educată de clericii de la centrul unde se adunau aceștia din Rugul Aprins, de la Mănăstirea Sfântului Ierarh Antim, în care, sub această oblăduire a părintelui arhimandrit Benedict Ghiuș, iată, educă spiritul acesta intelectual al vremii, arătându-le intelectualilor că Dumnezeu nu este o achiziție a intelectului, creștinismul nu este o sumă de norme sau o sumă de reguli. Creștinismul este viață, este trăire, reprezintă un ritm al trăirii Duhului Sfânt. De aceea și spuneau părinții bisericii că orice ieșire din acest ritm al trăirii Duhului Sfânt reprezintă o pierdere a identității noastre proprii. De aceea, iată, odată cu această manifestare a isihasmului în rândurile membrilor cenaclului Rugului Aprins, începe o căutare și un efort continuu susținut de aflare și de asumare a isihasmului în rândurile intelectualității românești, dar și a clerului. Se caută cu precădere teologi isihaști români, începând cu Paisie Velicicovski, cu părintele Gheorghe de la Cernica, apoi toți ceilalți sfinți părinți aparținând secolului XV, Sfântul Grigorie Palama, Sfântul Grigorie Sinaitu, promotorii curentului isihast, iată că pun la îndemâna membrilor Rugului Aprins toată metodologia realizării acestei rugăciuni isihaste. Și vedem cum membrii acestui cenaclu, rând pe rând, în întâlnirile lor, dezvoltă teme foarte interesante dedicate tocmai rugăciunii lui Iisus, între care putem să amintim pe Voicu Voiculescu, care, iată, realizează acel poem Călătorie către inimă. Vasile Voiculescu, Călătorie către inimă, sau Paul Constantinescu, care realizează acel canon frumos, acea cântare corală adresată rugăciunii inimii, precum și fondatorul acestei mișcări, realizează acel frumos imn acatist dedicat Rugului Aprins. Pentru că Rugul Aprins își derivă această denumire tocmai de la acel moment
de la acel episod din Vechiul Testament, unde Moise, pe muntele Horeb, vede în rugul aprins pe Dumnezeu, rug care ardea și nu se mistuia. Și Sfinții Părinți tălmăcesc că aceasta preînchipuie pe Maica Domnului, pururea Fecioară Maria, care primește în sine pe Fiul lui Dumnezeu și pentru că El este foc și lumină dumnezeiască, ea nu se mistuia. De aceea, iată că și membrii rugului aprins se folosesc de această imagine pentru a ne-o da nouă ca model și ca inspirație pe Maica Domnului, pururea rugătoare sau rugătoare neîncetată. Această rugăciune neîncetată i-a făcut pe acești membri, iată, să ajungă la un mod de trăire și intelectuală și să combine activitatea intelectuală cu activitatea duhovnicească. Oricum ne învață părinții bisericești, rugăciunea isihastă nu este ușor de realizat. Pe cât de ușor de rostit este, pe atât de greu de înfăptuit este. Pentru că această rugăciune trebuie să implice și să angreneze întreaga ființă umană. La fiecare cuvânt rostit din această rugăciune trebuie să vibreze întreaga ființă umană, psihică și trupească. De aceea și părinții bisericești recomandau ca această rugăciune să se facă sub ascultarea unui duhovnic, care și el, de altfel, este practicant și trăitor al acestei rugăciuni. Spunea Sfântul Vasile de la Poiana Mărului că această rugăciune era dedicată în special monahilor, pentru că se făcea sub ascultare. Ori mirenilor sau laicilor care mergeau după voia lor, nu le era indicată pentru că nu stăteau sub ascultare. De aceea și părinții sau duhovnicii învățau și recomandau ca laicii să practice această rugăciune a inimii de 3-4 ori pe zi, câte 15 minute, ca astfel să se dedice și să reușească un exercițiu al acestei rugăciuni. Rugăciunea lui Iisus a fost numită așa pentru că are în centrul ei pe Iisus Hristos Mântuitorul. Pornind de la cuvintele orbului Bartimeu din Ierihon, care striga după Mântuitorul, Iisuse, Fiul lui David, miluiește-mă, coroborate cu rugăciunea noastră constantă din biserică, Doamne, miluiește, iată că au dus la realizarea unei rugăciuni extrem de dense și de concise, prin care noi putem să ne unim cu Dumnezeu. În acest tip de rugăciune, pornită de altfel de la cuvintele Mântuitorului, voi când vă rugați să nu fiți ca fățarnici, ci să coborâți în adâncul inimii voastre. Și de acolo să vă rugați în taină Tatălui vostru celui ceresc. Și Tatăl vostru, văzându-vă, vă va răsplăti vouă în ascuns. Deci iată tipul de rugăciune al coborârii în inimă. Este numită într-adevăr rugăciunea minții pentru că pornește din minte. Dar pornind din minte, ea trebuie să coboare în inimă. Și coborând în inimă, trebuie să adune în inimă întreaga ființă umană. Inima este cunoscută în scrierile Sfinților Părinți ca fiind centrul ființei umane, din care izvorăște totul. Așa cum și Mântuitorul Hristos spunea, din prisosul inimii grăiește gura. De aceea, așa ne învăța și Sfântul Marcu Ascetul, că inima este altarul ființei noastre în care Hristos se sălășluiește la botez. Intră în străfundul ființei noastre și rămâne acolo, dar el trebuie să crească. Așa cum spunea Sfântul Apostol Pavel, ca să ajungă la vârsta maturității de plinătății în Hristos. Ori această creștere trebuie să se facă printr-o rugăciune neîncetată. Și această rugăciune neîncetată, acest exercițiu
al rugăciunii nu se face ușor, cum am spus. De aceea, Sfinții Părinți au dezvoltat și o anumită metodologie de realizare acestei rugăciuni. Spre exemplu, Sfântul Ioan Scărarul spunea că atunci când aduci rugăciunea ta lui Dumnezeu, însoțește-o cu răsuflarea ta și atunci vei dobândi liniștea pe care o cauți. Sfântul Vasile de la Poiana Mărului continuă și completează această recomandare a Sfântului Ioan Scărarul, care de altfel spunea că atunci când rostim această rugăciune a inimii, să stăm pe un scaunel cu capul aplecat spre inimă și pe ritmul respirației să rostim această rugăciune. Prima parte prin inspirare și a doua parte prin expirare. Iar Sfântul Vasile de la Poiana Mărului continuă spunând că pe lângă acestea să punem și două degete ale mâinii drepte peste inimă, ca astfel să arătăm minții noastre încotro trebuie să se îndrepte rugăciunea noastră și mintea împreună cu ea, adică spre inimă, să o direcționăm acolo spre inimă. Aceasta era activitatea zilnică sau de tot timpul a membrilor mișcării rugului aprins. Devenise țelul lor, rugăciunea isihastă, scopul lor. De aceea și acatistul pe care îl realizează Sandu Tudor vibrează de această stare, de această efervescență continuă de a-L dobândi pe Dumnezeu, de a te uni cu Dumnezeu în rugăciune și nu în orice rugăciune, în rugăciunea inimii, pentru că inima fiind altarul în care se sălășluiește Hristos, Hristos este lumina. Este lumina pe care, iată, o experimentează pentru prima dată Sfinții Apostoli pe muntele Tabor. Lumina ca energie necreată, izvorâtă din ființa lui Dumnezeu. Lumina care atunci era exterioară, dar acum, prin sălășluirea lui Hristos, în inima noastră devine interioară. Iar cel care trăiește prin rugăciune neîncetată acest lucru, vede prin ochii trupești această lumină. Într-adevăr a fost contestată această posibilitate, dar Sfinții Părinți învață că este posibil. Așa cum harul, ca energie necreată a ființei dumnezeiești, se sălășluiește în suflet, prin suflet ea iradiază și trupul. Și atunci și ochii trupești devin văzători ai tainei lui Dumnezeu. Devin văzători ai luminii celei necreate. Și de aceea, iată, rugăciunea isihastă ne descoperă nouă identitatea noastră, aceea de a deveni Hristofori, ca Hristos să crească în noi și noi să devenim Hristofori. Aceasta a fost activitatea membrilor cenaclului Rugul Aprins și această activitate i-a transformat și a redat societății ca niște repere, ca niște modele vrednice de urmat și de cinstit, pentru că ei au reușit să trăiască această rugăciune isihastă și să înțeleagă că prin unirea cu Dumnezeu în rugăciune se dezvoltă și crește întreaga ființă umană, între care și intelectul și mintea, toate facultățile ființei umane se dezvoltă și se amplifică. Harul le amplifică pe toate, devenind așa cum era Adam în starea paradisiacă, văzând totul străveziu, clar. De aceea și Părintele Paisie Velicikovski spunea că mai întâi rugăciunea trebuie să fie însoțită de asceză, pentru că întâi trebuie să ne purificăm. Trebuie să îndepărtăm patimile, să ne despătimim și abia în al doilea stadiu rugăciunea devine contemplativă, prin care vedem totul clar, vedem chiar și lumina dumnezeiască. Ori acești membri ai cenaclului Rugul Aprins
au experimentat din plin acest lucru, l-au transmis prin munca lor, prin activitatea lor și societății și bisericii în care trăiau. De aceea l-am și propus ca să fie model pentru noi. Vă mulțumesc! În continuare, grupul SALT al Seminarului Teologiei Sfântul Cuvios Dionisie Exigur va interpreta Avem o țară sfântă, versuri de Radu Gir, iar linia melodică aparținând maicilor de la Mănăstirea Diaconești. Vă rog, auziți-o. Avem o țară unde n-o stăpânit odată vitejii tași bărbați nemuritori și unde stau de veacuri la olandă izvoare voi și mulți cu fruntea Avem troițe sfinte, altare și icoane, și caldele acumile bârbâiri. Avem atâtea lacrimi și prigoane, că ne e plin pământul de martiri. Avem la purna sfânt și viu cu Duhul, pe cel ce-a stat ortodox iscut. Și azi ne vom chema să frâng la pusul, va răsturna cinci veacuri de pământ. Avem pe Brâncoveanu pildă tare, căci pruncii lui sub sabii au căzut, ca să păzească fără de schimbare credința dreaptă în care s-au născut. Avem Ardealul Sfânt, pământul răstignirii, cu turnul sfânt de cal de cer viclean. Avem ierarhii sfinți pe Iacuși și martirii, pe Horea tras, pe roată pentru neam. Azi iarăși te-au suit, vrăjmașii tăi pe cruce, Ardeal cu trei culori împodobit. Scriind deasupra vina ta cu sânge, aceea că ortodoxia a iubit. Avem un rai de sfinți, întemniți dați la moarte și aruncați în groapă neștiuți. Dar astăzi în pământul la o parte e zvoaște sfinte, zeche grade de ținuți. E jertfa lor de veacuri mărturia ce strigă din morminte până la noi. Să apărăm curând ortodoxia și acest pământ cu sfinți și cu eroi. Să apărăm curând ortodoxia și acest pământ cu sfinți și cu care pentru a scris Ridică-te Gheorghe, Ridică-te Ioane,
a fost condamnat, nici mai mult, nici mai puțin, asta ca să vedem dimensiunea absurdului acelui sistem, la moarte. Află de-abia după un an că a fost comutată, de fapt, această sentință la muncă silnică pe viață, sigur. Și acest an pe care l-a petrecut, știm că poate fi fiecare zi, ultima zi, reprezenta o altă formulă de a tortura ființa umană. Imaginația securității vedea astfel de dovezi. Despre părintele Sofian Boghiu s-a vorbit mult în literatura memorialistică, mai ales pentru că dimensiunea duhovnicului a convins foarte mulți oameni. A avut nenumărați ucenici. Cei care pășeau pragul mănăstirii Antimului și aveau binecuvântarea de a intra în contact cu părintele, nu aveau cum să rămână indiferenți, nu aveau cum să nu rămână profund amprentați de această monumentală personalitate, de lumina lui interioară. Era capabil în foarte puține cuvinte să transmită interlocutorului său, ucenicului său, pentru că foarte repede devenea ucenicul său, o filozofie existențială adâncă, să-l ridice din locul în care se afla el în momentul acestei întâlniri. Despre această dimensiune a duhovnicului arhimandritului Sofian Boghiu ne va vorbi și părintele profesor doctor Oprea Petre, care, cum bănuiesc că ați ghicit, l-a cunoscut în mod direct pe părintele și ne poate astfel mărturisi, iată, nemijlocit, ce a însemnat această întâlnire. Dar preasfințite părinte arhiepiscop, părinte profesor și doamnă profesoară și dragi invitați, am avut de la Dumnezeu șansa nesperată a vieții în anii de facultate, condiția de student așa modest, să ajung la București. Dumnezeu m-a ajutat de a intra cu bursă, era în condiție de student sărac pe timpul ăla, fără tată, și m-am îndreptat și eu la părintele Galeriu, care prin predica dânsului atrăgea atâta lume. Apoi, treptat, am ajuns și la Mănăstirea Antim, era primul meu contact cu Bucureștiul, și acolo Dumnezeu a rânduit așa să cunosc oameni, dintre care aș aminti pe părintele Arsenie Ratechiul, dar despre acest părinte Sofian am auzit multe și e mai decrezut ochii ca urechile, cum se zice. Ce m-a, pot să zic că m-a frapat, ce mi-a plăcut la dânsul era glasul acela blând, în tăcere și inofensiv, parcă nu voia să te rănească, îți deschidea ușor inima, ușa inimii să intre la el și te privea cu acea bucurie în preajma căreia te simțeai foarte bine. L-am auzit și la predică seara, mai ales la vecernie, era o catehiză consistentă așa, își avea o cultură, folosea cuvinte simple care intrau la inimă. Multă lume venea la dânsul și cred că s-a și abuzat de această disponibilitate a sa, nu respingea pe nimeni, l-a apucat cu spoveditul și miezul nopții când o zi venea și alta pleca. Am văzut spovedind și oameni cu deficiențe, oameni de la intelectualitatea și protipendada intelectuală a Bucureștiului și oameni de cultură și chiar și politicieni. Veneau și oameni, deci nu refuza pe nimeni. Ce mi-a plăcut mie la dânsul, ne-a vorbit de rugăciunea neîncetată. Asta am apreciat la dânsul. Deși era artist plastic și pictor, a pictat și pe afară și în străinătate, a ținut conferințe, nu refuza pe nimeni și participa la multe întâlniri care erau cât i-a permis sănătatea, mă aprecia la dânsul această rugăciune, ne zicea dânsul, permanență la rugăciune, stare de prezență, stare de prezență care avea să o
avut și la Părintele Arsenie, deși și Sfântul Apostol Pavel zicea, rugați-vă neîncetat. Însă nu era numai o rugăciune, era o membrană subțiată de rugăciune, era o rugăciune întrupată, cred că nu greșim dacă zicem așa. Chiar și trecerea sa la Domnul pe 14 septembrie a fost tot în rugăciune, a fost pomenit la proscomidie, odată la vii, și apoi trecând la Domnul în aceea zi, la Sfânta Liturghie și la cei adormiți. Peste 3 săptămâni, adică pe 7 octombrie, făcea exact 90 de ani. Așa a avut Dumnezeu să-l cheme la el pe acest părinte, care, întâmplându-se trăind în aceste timpuri în care a venit tăvărugul comunist, a ajuns la concluzia că singura formă de rezistență era, cum a zis și părintele de dogmatică, coborârea în catacombele inimii. Era singura formă de rezistență adunând intelectuali și oameni. Chiar vorbeam cu părintele Holbea, mi-a fost diriginte și vorbeam cu dânsul chiar acum de ziua lui pe 23 aprilie și l-am întrebat și i-am zis, părinte, se mai poate reactiva, se mai poate resuscita așa rugul aprins? Și mi-a zis, nu mai avem oameni de anvergura și de talia acelor oameni. Sigur că s-a încercat prin părintele Gamaliel și părintele Mihail Stancio, care e acolo, dar a zis, nu mai avem oameni de talie mondială, zicea dânsul, în înțeles de rugăciune, știți, oameni. Dumnezeu a rânduit să fie acest părinte, să facă parte din rugul aprins. El a păstrat așa, într-un fel, acest duh al rugului aprins. Vă dați seama, comuniștii care erau a toate știutori, în ghilimele, mai întâi când au auzit de rugul aprins, sigur că gheara securității a ajuns și acolo, credeau că e vorba de piromani, deci erau așa până s-au dumerit ei, oricum nu înțelegeau până la capăt. A trecut și dânsul prin aceste închisori comuniste care nu l-a făcut decât să adâncească și mai mult rugăciunea lui Iisus. Rugăciunea, zicea părintele Arsenie, înseamnă a tăcea și a zice. Deci se vorbește de multe ori prea mult de rugăciune la nivel teoretic, discursiv. E bine că să discută și să... Deci cel mai bine e a zice. Zicea părintele, lasă, domnule, tehnica așa asta, zi, dar nu cu grabă și nu cu agitație. Deci Dumnezeu, ne zicea părintele Sofian, ne-a creat singur numai pentru El. Și nu putea să nu ne lase și ceva, să nu ține legătura cu El permanent. Asta e rugăciunea, a fi mereu prezent. Deci nu numai de seară, de dimineață, de tipic sau de... Deși e necesară ca așa educația inimii tale, dar contează a fi mereu prezent, stare de prezență. Așa mereu ne-a zis părintele Sofian. Pe mine m-a mirat chipul lui, care știți că omul se cunoaște și pe față. Vorbind așa psihologic, fața e expresia inevitabilă a insului spre celălalt. Se vede pe față și patimile și virtuțile, deci nu te poți ascunde fața, știți, e oglinda sufletului sau trebuie să fie curată și fără multe patimi. Avea fața să vezi, așa mă refer ca aspect estetic, dar se vedea și lumina aceea Duhului Sfânt de pe fața Părintelui, e lumina aceea pe care Dumnezeu ne-o dă ca să privim în veșnicie. Deci Părintele trăia veșnicia de acum. Cei care practică rugăciunea lui Iisus și sunt câtuși de cât om de rugăciune, trebuie să devină om de rugăciune fiecare din noi, trăiește încă de pe pământ acea veșnicie a lui Dumnezeu. Credeți că e puțin să trăiești de pe acum, să ai bucuria veșniciei și a întâlnirii cu Hristos? Părintele Arsenie zicea mereu, nu să gândește lumea asta, mă, că Hristos e Dumnezeu care s-a făcut om. Să ne dea și nouă ceva, să ne dea veșnicia toată, să ne îmbogățească, zicea părintele, nepăsarea domină lumea. Oi vedea, eu știți, la bătrânețe, după pensie, după... Deci, părintele Sofian avea rugăciunea inimii, Dumnezeu l-a ajutat și a dobândit-o, se ferea să facă paradă de spiritualitate și de cultură, deși avea din belșug
Era un om discret, cuvintele erau măsurate, nu sătului așa cum vorbim noi aici, interminabil, ci era măsurat, deci era viața lui ritmată de rugăciune, ce lucru mare zic eu. Deci era, cuvintele erau drese și cu sare și cu înțelepciune de la Dumnezeu, am putea zice și nu greșim că era inspirat de Dumnezeu. În tot ceea ce spunea, în tot ceea ce vorbea, mereu ne povestea când a fost el la munte, la Ierusalim și a vizitat locurile sfinte și avea așa o memorie fenomenală, reda cu ruze amănunte cât avea râul Iordan, cât avea Marea Galilei ca dimensiune, țin minte că zicea că avea 22 de metri adâncime. În sfârșit, era o prezență care te bucurai când îl vedeai. Multă lume, știți că i-a avut și ca ucenici, ținea numai de tine ca să devii ucenicul dânsului. Eu n-am fost ucenicul dânsului, dar am fost așa să zicem ca o frunză, așa m-am considerat, sunt o frunză, dar am stat cândva lângă un trandafir. Așa, sunt o beată frunză, dar am stat cândva lângă un trandafir. Acest părinte Sofian, chiar și numele arăta că era înțelept așa din Sofia. Vedem că Dumnezeu, când i-a dat numele de călugărie, tot de Dumnezeu a fost inspirat să îi se dea și acest nume. Mereu zicea părintele că în viață nu e nimic întâmplător. Totul e proniator, adică cu purtarea de grijă a lui Dumnezeu. Și a fost lângă mine acest părinte Sofian, cât am stat și-o pe la facultate pe acolo, și îmi făceam timp, că timp ai suficient dacă vrei să-ți faci, și mergeam seara, l-am văzut și cum slujea așa, deci să rămâne ca o icoană vie. Una e să vezi la televizor, să citești reviste și să auzi teorii frumoase și idei frumoase de acest om, alta e să-l vezi așa cum arată ca prezență fizică. Și acum când mă duc pe la Antim, așa mi-aduc aminte de acest părinte care, chiar dacă a trecut la Domnul și e în veșnicie și a murit, cu sufletul, sigur că sufletul nu moare, e pururea viu, e acea prezență în absență care există încă la Antim, Duhului, Duhul Părintelui. În 92 am fost la Mănăstirea Sihăstria și l-am văzut pe Părintele Cleopa și zicea: mamă, aveți doi îngeri în București, doi sfinți, doi... Eu mă gândeam că, după mintea mea, zic, se gândește la Sfântul Dimitrie și la Sfântul de la Cernica, Carinic, și ne vorbea de Părintele Argatu, care trăia pe timpul ăla, și de acest părinte, adică niște oameni aproape sfinți. Dumnezeu știe dacă va fi canonizat sau nu, dar avem așa nădejdea, cei care l-am văzut, că dacă nu noi, poate copiii noștri, vor asista într-o zi și la canonizarea acestui sfânt. Dumnezeu știe dacă e sfânt sau nu, dar viața lui trăită în sfințenie, în jertfă, zicea, nu vă dați seama ce înseamnă să te culci în închisoare flămând, bătut și în frig, adică nu erau în condiții de așa de confort, cum am zice noi astăzi. Ca o concluzie, trebuie să înțelegem că Dumnezeu ne rânduiește în viață la fiecare din darurile sale să cunoaștem și oameni cu viață înduhovnicită, cu viață sfântă. Și acești mari duhovnici, chiar spun sfinții, mari duhovnici, învață pe fiii săi duhovnicești. Făceți-vă în fiecare zi 5 minute, 10, o jumătate de oră în care să te retragi în camera ta ca într-o pustie, așa, pentru ca lumea să nu ne nece cu tentațiile și cu obsesiile ei, trebuie să ne retragem în fiecare zi în fața unei icoane ca într-o catacombă, așa, pentru ca omul să-și descopere vocația lui dumnezeiască de călător spre viață veșnică. Și vedem că la Atos se întâmplă cu siguranță acest lucru, în care sunt acești duhovnici, Dumnezeu știe, unii sunt și cu viață înaintată, sporită, duhovnicește, în care tot așa îndeamnă pe acești cei care se spovedesc, ca omul să nu uite de vocația sa de călător spre viață veșnică.
pot să închei zicându-vă că am avut și șansa nesperată a vieții de a vorbi cu un părinte la Muntele Athos și una dintre întrebările care i-am pus-o a zis: părinte, la Muntele Athos nu pătrunde picior de femeie, oamenii călugării au totuși o lui de viață, rugăciune, și am întrebat dacă la Muntele Athos timpul trece repede. Adică dacă și simt că timpul trece repede, cum vedem noi? Acum e începutul anului, acum deja ne îndreptăm spre jumătatea anului, cât mai e până la sfârșitul anului, e o trecere a timpului care ne obsedează pe toți într-o lume care nu mai are răbdare. Și mi-a zis părintele acesta că și ei simt, ca și noi, că timpul trece repede. Care e explicația că toate tulburările lumii, toate obsesiile, inclusiv aceasta trecerii timpului, și toate păcatele se transmit și lor, deci nu lasă insensibil nici pe călugări la Muntele Athos. Și simt că timpul trece repede, ca acea clepsidră care când curge mai rămâne puțin nisip și e tendința de a curge și mai mult, deși ei simt că timpul acesta trece repede. Timpul acesta care e măsura schimbării și a mișcării, cum zice filozofii, știți. Vedem că acest sfânt cu viață îmbunătățită, acest părinte sofian, ziceam că s-au împotrivit împotriva regimului comunist, care numeau religia, cum o numeau, pănemțește, das opium des Volks, opiu pentru popor. Și arăta că religia nu e opiu pentru popor, ci e viețuire cu Dumnezeu în lumină, în lumina aceasta care vedem că o întipărește pe inimile. Ce întrebare i-am pus eu lui părintele Sofian, așa, la mintea mea? I-am zis: părinte, vorbeam așa mai blând ca dânsul, omul de unde să sfințește? E singura întrebare care i-am pus-o. De la inimă, de la cap, m-am gândit eu, zic, de unde să începe omul să se... Și mi-a zis, dragă, vorbea așa blând și isihast, zice, sfințenia, e răspunsul părintelui, îmi pare rău că nu m-am stat cu stenograme, că vorbeam așa de la inimă la sfințenia, mi-a zis părintele, e sfințenia e lucrare integrală a Duhului Sfânt. Deci că ne pătrunde pe tot, ne penetrează, asta e cuvânt de ziua de azi. Și zicea părintele că nu poate mâna să fie mai stângă sfântă ca aia dreaptă, sau, ci e lucrare integrală a Duhului Sfânt. Acest răspuns mi l-a dat părintele Sofia, nu știam că o să ajung să vorbim pe aici așa, după a noastră putere și modestie am prezentat, dar mai plinește Dumnezeu și neputințele noastre. Deci să măcar atâta să ținem minte, permanență la rugăciune, stare de prezență pe unde ești și în rest, cum zicea părintele Arsenie, lăsați-mă pe mine, zice Dumnezeu, și știe să le așeze mai bine ale noastre, așa, dorințe și doleanțe. O să închei cu acest cuvânt al părintelui Arsenie care mi-a rămas la inimă, și anume când eram până anul 3 la doctorat, îmi venea să mă las. Nu mai aveam bani, examene, problema, numai să faci să vedeți cum este. Și nu mai puteam, și cu parohia, și familie, și în sfârșit, vă zic așa, de la suflet, deci nu zic nici de laudă, nici de mândrie, nici că voi să vă înspăimânt, cum zicea poetul. Și am dus la părintele Arsenie să ia și i-a zis: părinte, nu știu ce să mai fac, zic, sunt vraiște cu toate, zic, îmi vine să mă las. Și mi-a zis părintele, avea fața aceea îndumnezeită așa și să vedea pe față lumina Duhului Sfânt. Mereu m-am întrebat dacă din interior radia sau de afară Dumnezeu proiecta sau în sfârșit era sfințenia întruchipată. Și mi-a zis: părinte, dragă, un cuvânt îl repet de două ori, să știu că măcar vă rămâne la minte sau la inimă. A zis așa: părinte, peste toate strădaniile și peste toate neputințele tale, să știi că lucrează marele harul divine. Așa ce m-a întărit cuvântul ăsta, că nu m-am dus să-i cer bani, avea sau nu avea, lăsăm. Deci peste toate strădaniile și peste toate neputințele noastre lucrează marele haruri, marele puteri divine. Omul zice că am făcut, că am drept, că știam pe ăla, că... Deci Dumnezeu lucrează peste toate neputințele și peste toate strădaniile tale. Și când am terminat și mulțumim lui Dumnezeu și al preasfințitului care m-a ajutat până la capăt și am biruit, m-am dus la părintele Arsenie și așa bucurie aveam la mormânt, așa cum mă duc și la părintele Sofian.
Așa ne dă Dumnezeu să cunoaștem oameni din mila Lui, deci nu din meritele noastre, ci Dumnezeu din mila Lui ne dă să cunoaștem și oameni cu viață, cu viață îmbunătățită, cu viață, a zice, sfântă. Mă iertați dacă v-am pus răbdarea la încercare și... Azi noapte, Iisus mi-a intrat în celulă. Oh, ce trist și ce înalt părea Crist. Luna venea după el în celulă și îl făcea mai înalt și mai trist. Mâinile lui păreau crini pe morminte, ochii adânci ca niște păduri. Luna îl bătea cu argint pe vestminte, argintându-i pe mâini vechi, spărturi. Uimit, am sărit de sub pătura sură. De unde vii, Doamne? Din ce veac? Iisus a dus lin un deget la gură, făcând un semn ca să tac. S-a așezat lângă mine, pe rogojină. S-a așezat lângă mine pe rogojină. Mi-a spus, atinge-mi rana mea. Pune mâna pe rana mea. Atunci am pus mâna pe gleznele lui și avea urme de cuie și rugină, parcă purtase lanțuri cândva, oftând și-a întins truditele oase. Pe rogojina mea cu libărci. Luna lumina, dar zăbrelele groase lungeau pe zăpada lui vărgi. Părea celula munte, părea căpățână și mișunau pe duchi și guzgani. Am simțit cum îmi cade capul pe mână și am adormit pentru 1000 de ani. Când m-am deșteptat din adânca genună, paiele miroseau trandafiri. Eram în celulă și era luna, numai Iisus nu era nicăieri. Am întins brațele. Nimeni. Tăcere. Am întrebat zidul. Niciun răspuns. Doar razele reci ascuțite în unghiere cu sulița lor m-au străpuns. Unde ești, Doamne? Am întrebat. Am urlat la zăbrele și din lună venea fum de cățui. M-am pipăit și pe mâinile mele aveam urmele cuielor lui. Mulțumim pentru acest moment emoționant. Câteodată micile bâlcuieri reprezintă, cred eu, tocmai acele stări care ne ajută și pe noi să intrăm în actul acesta artistic, cu adevărat. Radu Gir, din nou. Așa cum veți vedea dumneavoastră, caietul lui Radu Gir a avut un rol important
chiar în arestarea lotului rugului aprins, așa cum l-a gândit atunci securitatea în 1958, un an în care prigoana comunistă atingea deja un vârf. Despre părintele Sofian Boghiu, arhimanditul Sofian Boghiu și rugul aprins, am realizat un studiu care a apărut recent la editura Cuvântul Vieții, mărturisitoarea ortodoxiei în timpul regimului comunist. Un volum care reunește 20 de studii deschis de cuvântul înainte al Patriarhului, care prin grija sa și a Sfântului Sinod au avut curajul, pentru că vorbim de un curaj aici, de a numi anul 2017 anul comemorativ al Patriarhului Justinian Marina și al apărătorilor ortodoxiei în timpul regimului comunist. Dacă îndrăznesc să fac această supoziție, că dacă n-ar fi existat această primă deschidere, poate că astăzi nu ne-am fi putut bucura de această zi de 14 mai, care înseamnă Ziua Națională a cinstirii memoriei martirilor din Temnițele. Martirilor români din temnițele comuniste. În acest studiu, eu n-am avut privilegiul de a-l cunoaște pe părintele Sofian Boghiu în mod direct, asemeni dumneavoastră, asemeni în altra Sfințitului. Am mers pe urmele arhimanditului Sofian Boghiu prin foile pe care le-am găsit la CNSAS, la Consiliul Național pentru Studierea Arhivelor Securității, prin mărturiile pe care le-am cules de la cei care au avut bucuria de a-l cunoaște, prin mijlocirea ultimilor supraviețuitori ai lotului rugului aprins, așa cum l-a gândit atunci securitatea în anul 1958, este vorba de studenții de la arhitectură de atunci, domnii Emanuel Mihăilescu și domnul și Nicolae Rădulescu. Oameni care îi recuperează pe aceștia, sigur, în special pe părintele Daniil Sandu Tudor, cel care a fost fondatorul, catalizatorul, organizatorul mișcării duhovnicești rugul aprins, deci îi recuperează în cheia mentorilor absoluți. Biografia părintelui Sofian Boghiu, sigur concentrată atât cât se poate prezenta în câteva minute în fața dumneavoastră, pornește dintr-o familie de țărani modești care erau preocupați cu munca agricolă, face parte dintr-o familie numeroasă, erau 6 copii, părinții Ion și Alexandra. S-a născut în Basarabia, cu Coneștii Vechi, județul Bălți. Își descoperă această nevoie de a se căuta pe calea monahală de timpuriu. La început s-a manifestat pentru cei din jur, pentru membrii familiei, prin nevoia constantă și care se manifesta la răstimpuri din ce în ce mai scurte, de a merge la mănăstiri. Deja la 14 ani intră ca frate într-o mănăstire. Sigur că la început familia nu a fost fericită de această opțiune. Văzând însă râvna cu care se ducea la mănăstire, văzând că nu este vorba de un moft, de o dorință trecătoare, ci pur și simplu de un mod de a fi care îl împlinea ca persoană, au încuvințat acest lucru. Își face studiile la început de cântăreți bisericești, după care la seminarul monahal. Din nefericire, contextul istoric, vitreg, vorbim
de o perioadă tumultoasă. El a trecut veacul războaielor mondiale, veacul totalitarismului. Îl obligă să treacă trutul și va ajunge la o altă vatră a spiritualității de marcă. E vorba doar despre mănăstirea Antim, pe care, așa cum ați auzit acum, care a fost evocată până acum și care a reprezentat un centru, un vârf al spiritualității românești. La ajuns la București, se va înscrie la început la Facultatea de Arte. Așa cum ați auzit deja, el a fost pictor bisericesc, un pictor de marcă, recunoscut. Și un an mai târziu, în 1944, a fost student la Facultatea de Arte din București. În 1941 se înscrie și la Facultatea de Teologie, pe care o absolvă 4 ani mai târziu. De la început s-a remarcat prin calitățile sale, așa cum este evident, prin calitățile sale artistice, dar și prin calitățile intelectuale ieșite din comun. Este cutremurător să descoperi în dosarele securității că există informatori care vorbesc despre el la superlativ, care spun despre el că era liderul clasei, că se implica în toate acțiunile, că era complet dezinteresat în toate acele activități pe care le făcea, fie la mănăstire, fie în cadrul Facultății de Teologie sau de Arte. Sigur că nu toate notele sunt în această cheie, dar printre ele se găsesc și astfel de date. Îl cunoaște pe părintele Daniil Sandu Tudor, pentru că urcușul său duhovnicesc a fost marcat și prin această calitate de membru al rugului aprins. Ce anume i-a unit pe cei doi? Păi, așa cum ați auzit deja când vorbim despre rugul aprins, trebuie să vorbim despre rugăciunea inimii. Trebuie să vorbim despre predania isihastă. Ori, iată un liant de neclintit între cei doi. Atât părintele Daniil Sandu Tudor, cât și arhimandritul Sofian Boghiu aveau față de tradiția vie a spiritualității o râvnă deosebită. Părintele Daniil Sandu Tudor, chiar înainte de a se întâlni cu părintele Ivan Culâghin, cunoscuse această rugăciune a inimii pentru că fusese la muntele Athos. Dar este adevărat că părintele Ivan Culâghin a transmis această hirotesie specială a rugăciunii inimii doar acestor trei oameni. Este vorba de fratele Alexandru de atunci, ulterior devine monahul Agaton și abia ultima treaptă este aceea de ieroschi monahul Daniil Sandu Tudor. Este vorba de părintele Benedict Ghiuș și de personalitatea pe care o evocăm astăzi, părintele Sofian Boghiul. Pentru că, așa cum ați auzit, cum v-a prezentat părintele Ionuț Rusu, rugăciunea inimii nu era o practică pe care oricine o putea utiliza. Nu oricine putea să ajungă la o asemenea înălțime, ascuțime spirituală. Aceștia trei l-au convins pe părintele Ivan Culâghin, care avea această practică, venise împreună cu mitropolitul Nicolae al Rostovului, da, din Rusia, de la mănăstirea Optina, unde această rugăciune a inimii se practica de mai mulți dintre ei.
Părintele Sofian Boghiu a făcut parte dintre cei care au condus rugul aprins. De ce spun aceasta? L-a cunoscut pe părintele Daniil Sandu Tudor. Vedeți, aici trebuie să fac o precizare. Când vorbim de părintele Daniil Sandu Tudor, o să auziți mai multe nume. El s-a născut Alexandru Teodorescu. Da? A devenit fratele Alexandru, după care monahul Agaton, și așa cum am spus, ultima treaptă este aceea de ierarhie monah, la părintele Daniil Sandu Tudor. Îl cunoaște în calitate de Sandu Tudor, da, Alexandru Teodorescu, un ziarist de notorietate, el a fost directorul la două ziare, Floarea de Foc, Cuvântul, la o retragere de la Cernăuți, care reprezintă un moment pregătitor al rugului aprins. În plin război mondial, este vorba de perioada 1-7 august 1943, se organizează la Cernăuți o retragere, cele 7 zile de priveghere se numește aceasta, în cadrul căreia s-a bucurat această adunare de sprijinul de mitropolitului Tită Simedrea, s-au susținut diverse prelegeri. Sigur, exista un program special în care se făcea Sfânta Liturghie, se făceau rugăciuni și se țineau și prelegeri. Dintre aceia care au susținut cuvântări, și aici vorbim din nou de o adunare eterogenă, adică nu erau prezente doar personalitățile din rândul clericilor, ci și filozofi, Anton Dumitriu, și profesori universitari laici, care au răspuns acestei invitații. Printre aceștia, v-am spus, se afla și părintele Sofian Boghiu. Mai departe, Asociația Rugul Aprins. Vorbim de asociație, de acest termen, iată, juridic, pentru că a existat, așa cum am găsit în arhivele securității, o inițiativă juridică de a institui această mișcare duhovnicească spirituală. S-a simțit această nevoie în contextul în care regimul comunist ostraciza ființa umană, în care atât intelectualii laici, cât și clerici au simțit că instituirea omului nou pe care și-l dorea regimul comunist înseamnă de fapt o ruptură, o scizură de tradiția vie, autentică, de credință, pentru că regimul totalitar nu putea să vină decât cu o altă ordine, o altă ierarhie a valorilor. Da? Au simțit așadar acești intelectuali nevoia de a aluneca în interior. Au simțit nevoia de a găsi răspunsuri la imperativele și la capcanele timpului istoric, nu în afară, ci înăuntru. Poate că așa se și explică această simbioză, poate fără precedent, între intelectuali. Așa cum am spus, vorbim de o asociație. În dosarele CNSAS, printre comitetul de instituire, se află și numele lui Sofian Boghiu, alături de reprezentanții de marcă ai rugului aprins. Atunci era stareț la Mănăstirea Antim, părintele Vasile Vasilache, care a fost imediat înlăturat, pentru că era un apropiat al patriarhului Nicodim Munteanu și odată ce acesta a trecut la cele veșnice, securitatea l-a eliminat imediat. Din nefericire, demersurile lor legale nu s-au soldat cu un succes. Aceasta pentru că existau, în primul rând, două persoane acolo care aveau un trecut istoric
controversat. Exact așa am găsit în dosarele securității. Este vorba, sigur, despre Sandu Tudor, dar și despre Paul Stelian, care făcuse parte din ministerul lui Antonescu. Nu s-a soldat cu un succes statuarea, legitimarea aceasta juridică, dar asta nu înseamnă că ea nu s-a bucurat de legitimitatea auditoriului. În acea vreme, mănăstirea Antimului devenise neîncăpătoare. Am auzit la colegul meu termenul cenaclu. Nu a fost un cenaclu. E foarte greșit să credeți că Rugul Aprins a fost un cenaclu cultural, literar, filozofic, foarte adevărat. Că în cadrul acestor ședințe se discutau teme eterogene. Acolo venea Ion Marin Sadoveanu și susținea teme de literatură. Se susțineau teme de filozofie. Auzeau foarte multe cântări, nu toate de natură religioasă. Era așadar o deschidere foarte largă către universalitate, către cultură, dar toate, absolut toate, trebuiau trecute prin cheia rugăciunii, prin cheia predaniei isihaste. Toate trebuiau puse sub semnul credinței. De asta se și țineau ca unui mănăstiri aceste ședințe, să le spunem, mai mult decât ședințe, dar aceste întâlniri de suflet, aceste modalități, am spus eu, de supraviețuire ca individ, ca om, ca entitate, da? Care refuza să-i fie ștearsă memoria, să devină omul nou pe care și-l dorea regimul comunist. Așadar, numai faptul că părintele Sofian Boghiu se află prin comitetul de conducere, așa cum am spus, alături de părintele Vasile Vasilache, alături de Alexandru Teodorescu, sigur, Sandu Tudor, denotă că el era dintre elitele Rugului Aprins și alături de părintele Benedict Ghiuș. Din nefericire, în 1947, prigoana comunistă, în special asupra refugiaților, devine imperativă, iar părintele Ivan Culâghin va fi deportat în Siberia. În 1948, prigoana este generalizată și vor fi interzise toate asociațiile cu caracter religios. Evident că Asociația Rugului Aprins se afla în această categorie și că a fost interzisă. Din acest an, întrunirile nu mai puteau fi făcute cu ușile larg deschise, ceea ce nu înseamnă că ea a fost eliminată. Că din 48 nu a mai existat Rugul Aprins. Nu. Foarte adevărat că au căpătat un caracter secret. Nu aveau de ce să expună nici pe aceia care voiau să își desăvârșească acest urcuș spiritual. Din nefericire, în 1950, organizatorul, catalizatorul Rugului Aprins, monahul Agaton deja, este închis. Și aceasta datorită unor lucruri care s-au petrecut în timpul războiului mondial. De altfel, era complet nevinovat. Am scris și despre acest lucru, dar nu face obiectul discuției de astăzi. Sigur că odată ce pilonul central a fost azvârlit în închisoare, și aceste întruniri au fost mai rare. De altfel, centrul de greutate se mută la Neamț în această perioadă, aceasta pentru că și părintele Benedict Ghiuș
se va duce acolo, părintele Sofian Voghiu va fi numit de către patriarhul Iustinian Marina Stareț, pentru că a căzut era indezirabil părintele Benedict Ghiuș și atunci, din dorința de a face să supraviețuiască acest fenomen al rugului aprins, patriarhul numește pe părintele Sofian Voghiu. Din 55, întâlnirile rugului aprins devin mai intense. Vorbim de interesul studenților, tinerilor, pentru ceea ce însemna această mișcare. În 55, eliberat, a fost în perioada 1950-1952, în închisoare monahul Agaton, a fost eliberat, e devenise ieroschi monahul Daniel Sandu Tudor și era stareț la Rarău. Sigur că vigilența securității nu putea fi păcălită. Li se deschide dosar de cercetare, de activitatea informativă devine extrem de intensă, în special din 1956, de când erau infiltrați în toate mănăstirile, să știți că se aflau informatori, care culegeau date. Vorbim deja, așa cum găsim în dosarele securității, de această teroare a statului comunist, de existența unui curent militant activ al monahismului. De altfel, Alexandru Drăghici, ministru, făcuse din patriarhul Iustinian Marina o țintă și îl spune că adevărata luptă trebuie dusă cu patriarhul și armata lui neagră. Se petrecuseră, sigur, niște lucruri. Trebuie să ținem cont că în 1956 a avut loc revoluția din Ungaria, care a creat o anumită spaimă. Mai mult decât atât, înainte de 58, are loc retragerea Armatei Roșii. Sigur că toate aceste lucruri îi determină pe oamenii securității să anihileze orice formă de rezistență. De ce vedeau în biserică, în oamenii bisericii, o rezistență? Păi, simpla sintagmă, iubirea fratelui, în viziunea lor, reprezenta o sfidare a sistemului. Iubirea aproapelui însemna să îl ajuți pe cel aflat în impas. Ne aflăm 14 mai. Păi acum, în 1948, acum 70 de ani, 14 mai a însemnat azvârlirea în închisoare a mii de tineri. Da, peste 10.000 de tineri au ajuns în închisoare. Ori acești tineri, da, au fost ajutați, este o realitate, de mulți dintre oameni bisericii. Dacă mai adăugăm aici și fenomenul Vladimirești, ei vorbeau acum de un canal care legionar voiau, colportau această marotă tocmai pentru a justifica condamnările aberante pe care le-au primit, de altfel, membrii rugului aprins. Vorbeau de un canal legionar care s-ar fi aflat la Rarău, Slatina, Sihăstrie. Vorbeau de acest fenomen, cum am spus, monahal, militant activ, care luptau împotriva regimului comunist, să-l răstoarne. Aberant. Nu asta făceau. Sigur că, așa cum am spus, apărarea aproapelui, dacă o vezi în această, în această cheie, da, reprezenta o rezistență împotriva comunismului.
sigur, în biserică se vorbea despre o ierarhie care așeza în vârf pe Dumnezeu. Și nu ierarhia pe care o impunea statul. Sigur, în biserică și oamenii bisericii, părintele Sofian Poghiu, nu erau de acord cu teoria darwinismului. Toate acestea au reprezentat capete de acuzare. Faptul că un caiet de poezii, era un caiet de 60-70 de file, împăturit în foaie de ziar care a circulat, a ajuns la părintele Felix Dubnea, apoi la părintele Sofian Boghiu, care la rândul său l-a dat unui om pe care îl cunoștea de multă vreme și care lucra în mănăstire. Cum a spus, ei erau urmăriți, acest lucru s-a aflat și a reprezentat un alt cap de acuzare. Mai mult decât atât, ați auzit aici despre imnul acatist al părintelui Daniel Sandu Tudor. Păi ascultarea, simplă ascultare a versurilor concepute de eroschimonacul Daniel Sandu Tudor a constituit un alt cap de acuzare. De ce era periculos să asculți un imn acatist închinat Maicii Domnului? Păi, așa cum au justificat ei acolo, reprezenta o formă de a reiniția asociația rugului aprins pe care ei o interziseră. Faptul că se reuneau și vorbeau despre cele sfinte reprezenta pentru securitate o modalitate de adunare conspirativă care lupta împotriva orânduirii instaurate de ei, orânduirii comuniste. În seara de 13 spre 14 iunie este arestat părintele Sofian Boghiu, de altfel majoritatea celor lotul rugului aprins a fost, așa cum l-a gândit securitatea în 1958, alcătuit din 16 persoane. Vorbim de 8 clerici, sigur, primul arestat tot în seara de 13 spre 14, a fost părintele Daniel Sandu Tudor, care a fost ridicat din apartamentul prietenului său de o viață, profesorul Alexandru Mironescu, cu tot cu feciorul său, care era student atunci la facultatea de filologie, limbi clasice, Șerban Mironescu. Am spus 8 clerici, părintele Daniel Sandu Tudor, evident, părintele Sofian Boghiu, părintele Arsenie Papacioc, pe care l-a spomenit, părintele Benedict Ghiuș, da, care la fel a fost stareț al mănăstirii Antimului, părintele Felix Dumneac, care era la fel pictor bisericesc și care i-a fost tot timpul alături părintelui Sofian Boghiu, părintele Dumitru Stăniloae. Trei laici, am spus deja, de profesorul Alexandru Mironescu, despre Vasile Voiculescu, pe care l-ați pomenit, și de Gheorghe Dabija, medicul. Erau medici și Vasile Voiculescu, sigur poetul, dar și Gheorghe Dabija. Și cinci tineri, pentru că acești cinci tineri trebuiau să servească acelui cap de acuzare, că au făcut educație mistico-legionară tinerilor. Este vorba de băiatul profesorul Alexandru Mironescu, l-am spus deja, Șerban Mironescu. Este vorba de George Văsâi. Avem trei studenți ai facultății de arhitectură. George Văsâi, care a fost considerat liderul lor, care fusese crescut, așa cum am spus și de părintele Sofian Boghiu, numai prin mănăstire. Era cunoscut de la ultima maică până la patriarh, îi spuneau Gigel. Ca să realizați dimensiunea educației religioase pe care a primit-o. Părinții lui George Văsâi îl cunoșteau de mult pe Sandu Tudor, deci încă din vremea de când era doar gazetar. Au mers la toate întrunirile rugului aprins de la Mănăstirea Antim, deci această primă etapă. Când au ajuns
la anumită vârstă și copiii lor erau mari, au renunțat la cele lumești și au vândut casa pentru a-și desăvârși urcușul spiritual în mănăstire. Aceștia erau părinții lui George Băsâi. Așa a fost el educat. Un alt tânăr care a ajuns în închisoare, în acest lot al rugului aprins, este Dan Grigore Pistol, care era un om cu probleme mentale severe, care au fost justificate prin certificate de la medic. Cu toate acestea, și el a fost azvelit în închisoare. Așadar, trei studenți de la arhitectură, băiatul lui Alexandru Mironescu și Dan Grigore Pistol. În timpul anchetei, părintele Sofian Boghiu s-a comportat extrem de demn. V-am spus deja care au fost capetele de acuzare. Nu a negat că a deținut pentru scurtă vreme acel caiet al lui Radu Gir. Nu a negat nici că lectura acelor poeme i-a produs o impresie plăcută. Nu a negat că a ascultat imnul acatist al părintelui Daniil Santu Tudor. Nici nu avea de ce să facă acest lucru. Pentru că statul român, de atunci, din 1958, când au fost azvăliți în închisoare, garanta libertatea cultului. Ori a citi un imn acatist nu însemna prin nimic o încălcare a legii. Existau, să știți, mai multe metode. Dacă citești procesele verbale de interogatoriu ale mai multor deținuți, realizezi că, de fapt, ele vorbeau foarte puțin despre omul interogat, ci mai ales despre ce își dorea securitatea să obțină de la omul pe care îl interogau. Astfel că la părintele Sofian Boghiu puteau să ajungă, cum credeți, să spună ceea ce voiau ei, la fel cum s-a întâmplat și cu părintele Daniil Sandu Tudor. Păi prin confruntare. Ce însemna confruntarea? Și care erau punctele vulnerabile? Sigur că studenții. Sigur că de la studenți au putut, prin teroare, prin tratamente abominabile, să ajungă la ceea ce își propuneau ei. Să arate că educația mistico-legionară pe care le-a făcut-o părintele Sofian Boghiu reprezenta o amenințare la orânduirea comunistă, la regimul democrat al PCR, că nu îi lăsa să respecte programa analitică a facultății, că încerca să îi îndoctrineze pe linia aceasta mistico-legionară. Sigur că au profitat, cred că a trecut mult timp, au profitat de prezența a trei persoane din lotul rugului aprins. Este vorba de părintele Roman Braga, Adrian Făgețeanu și a părintelui Arsenie Papacio, care aveau un trecut, să spunem, legionar, pentru a pune această marotă de legionar tuturor membrilor rugului aprins. Procesul s-a purtat cu ușile închise. S-au dat sentințe de la 25 până la 5 ani. Părintele Sofian Boghiu primește sentința, da, de 15 ani și 10 ani de cădere din drepturile civile. Are loc în 1996, ca urmare a efortului pe care l-a făcut părintele Adrian Făgețeanu, un recurs și vor fi în alta curte de casație, va renunța la toate aceste acuzări, pentru absurde de altfel. Așadar, astăzi vorbim de o reabilitare, inclusiv în ochii juridici, a tuturor celor care... reabilitare. Nu vorbim de o reabilitare, ci acești oameni nu au greșit cu nimic.
acești oameni reprezintă pilde, reprezintă modele. Este totuși important că s-a făcut și acest proces, pentru că altfel, dacă ne gândim la legea Elie Wiesel, poate că n-am fi putut să vorbim despre rugul aprins, pentru că ei ar fi avut în continuare eticheta de legionar. Prin urmare, demersul pe care l-a făcut părintele Adrian Făgețean a fost unul fundamental. Ca să încheiem, ce a lăsat, care este zista pe care ne-a lăsat-o părintele Sofian Boghiu? Care sunt învățămintele din acest traseu biografic atât de tumultos al rugului aprins? Păi, ei ne arată cum și părintele Sofian Boghiu, cum putem să nu ne lăsăm duși de val, cum putem să găsim răspunsurile corecte chiar când capcanele istoriei sunt menite să ne otrăvească. Cum putem să ne păstrăm coloana vertebrală, chiar dacă asta se traduce, iată, prin ani de prigoană, de chin. Chiar dacă asta nu are consecințe directe doar asupra persoanei tale, ci și asupra celor dragi. În închisoare, acești oameni și-au păstrat în continuare ținuta demnă. Este foarte adevărat că mărturiile pe care le avem sau ceea ce am găsit în dosarele securității din perioada în care au fost închiși sunt mult mai sărace. Dar un fapt rămâne clar. Părintele Daniel Santu Tudor moare în închisoare. Din nefericire la Iud, în seara dintre 16 și 17 noiembrie, el trece la cele veșnice. Prin ce au trecut acești oameni, au mărturisit atât cât au putut. Părintele Sofian Boghiu a spus foarte puțin despre chinurile la care a fost supus. Și aceasta tocmai pentru că înălțimea, dimensiunea spirituală înaltă, da, la care se afla, îl făcea să poate să minimalizeze din punctul nostru de vedere al omului comun acele torturi, acele chinuri la care au fost ei supuși. Vedeți, în închisoare, culmea, în acest spațiu care înseamnă prin definiție privarea de libertate, ei au găsit o altfel de libertate. La ce ne referim? La posibilitatea de a aluneca în interior, acolo unde se poate descoperi euul duhovnicesc, unde dialogul cu Dumnezeu nu mai este stingherit de nimic din exterior. Ei vorbesc chiar de rugul aprins ca un vulcan mistic care reușește să-i descopere omului cea mai frumoasă dimensiune a sa. Mulțumesc! Ierarhul nostru, înalt preasfințitul Teodosie, care l-a cunoscut în mod nemijlocit, care l-a avut naș de hirotonie, corect, de călugărie, și care, an de-a rândul, a fost martor la ce a însemnat această asumare până la capăt a rolului de îndrumător al atâtor ucenici. Nu voi vorbi mult, stați pe loc. Hristos a înviat! Iubiți părinți profesori, stimată doamnă profesoare, dragi elevi, iubiți credincioși, sunt bucuros să stau între doi profesori, doctori în teologie, pe care i-am
condus într-un anumit mod, am fost președintele de comisie și la părintele Petrică Oprea am fost chiar îndrumător, iar părintele Ionuț Rusu îmi este atât de apropiat prin modul atât de curat în care teologisește și face legătura între teologie și știință. Sunt doi doctori străluciți și iată, sunt niște oameni care nu vorbesc doar de știința teologică, ci și de trăirea mistică. Sigur, această menire de a vorbi astăzi despre Părintele Sofian este pentru mine o emoție și o zi specială. Părintele Sofian mi-a fost mentor. Și nu numai mie, aș îndrăzni să spun că a fost mentor spiritual și actualului conducător al Bisericii Ortodoxe Române, Preafericitul Părinte Daniel, care și-a început slujirea la mănăstirea Antim, înainte de a fi ales mitropolit al Moldovei și Sucevei, cum era atunci, și înainte de a fi ales mitropolit, a fost ales și episcop vicar al Arhiepiscopiei Timișoare în 1990. Părintele Sofian Boghiu, după ce i s-a prezentat o biografie atât de amplă, iată, ar trebui să spun că a avut multe daruri și multe virtuți. Darurile le-a convertit în virtuți, pentru că a lucrat personal cu aceste daruri și le-a desăvârșit. A avut darul vorbirii, darul cântării și darul rugăciunii. Vorbirea sa era întotdeauna simplă și profundă. Era un cântăreț de elită. Eu am fost cântăreț la mănăstirea Antim și totdeauna la acțioane venea și cânta alături de mine. De asemenea, a fost un mare artist, cum s-a amintit. A pictat și a pictat atât de viu și atât de frumos. Chiar mănăstirea Radu Vodă are pictura Părintelui Sofian. A restaurat picturi ca la mănăstirea Dealul. A pictat în Cipru. De asemenea, a fost un îndrumător în pictură. El a trăit întotdeauna icoana nu ca pe o imagine, ci ca pe o prezență lăuntrică. Pentru că prin icoană omul stă față în față cu Dumnezeu, dar nu stă față în față prin ochiul trupului, ci prin ochiul sufletului, care este credința. Noi n-am fi avut credința deplină și adevărată dacă Fiul lui Dumnezeu nu s-ar fi întrupat, căci întruparea Fiului lui Dumnezeu este temeiul icoanei. Și iată, a fost omul rugăciunii, o rugăciune perpetuă, o rugăciune tăcută, cum spunea Părintele, și a avut o rugăciune a inimii intensă pe care o folosea în timp ce picta mai ales. Rugăciunea mistică nu se tălmăcește, ea se practică, se trăiește. De aceea oricine spune, am rugăciunea minții, nu are. Cine spune, sunt smerit, este mândru. Cele lăuntrice sunt dincolo de exprimare. Așa trăia Părintele Sofian și trăia durerile și bucuriile tuturor.
a fost un om atât de jertfelnic. Avea la spovedit toți intelectualii, dar și săracii timpului. Veneau la el oameni de toate stările. După ce stătea toată ziua pe schelă la pictură sau după ce săvârșea sfintele slujbe, mai devreme de 1 noapte sau 2, nu termina, adeseori îl prindea ora 3 noaptea, că nu putea să-i lase pe cei ce aveau nevoie de hrană duhovnicească fără această bucurie. Toți ieșeau bucuroși, ieșeau transformați de la scaunul de duhovnicie al părintelui Sofian. Și atâtea suflete s-au întors din necredință în credință, din îndoială s-au întors la certitudine. Era un om care dăruia, care împărtășea. Atât de frumos vorbeau colegii săi. A fost șeful de promoții, părintele Grigori Băbuș, care a fost coleg de bancă, un alt mare trăitor, rugător și suferind în temnițele comuniste, vorbea despre părintele Sofian cu venerație. Patriarhul Teoctist de vrednică amintire îl recunoștea pe părintele Sofian, cu care a fost coleg, că a fost un vârf al înțelepciunii, al gândirii și al rugăciunii, al vieții religioase. De aceea, părintele Sofian a fost cu adevărat un munte de spiritualitate. Și trebuie să vă spun că dacă a ieșit din temnițele comuniste, urmărirea acestor părinți n-a fost lăsată deoparte. Eu însumi, când am ajuns cântăreț la Mănăstirea Antim în 1986, am fost abordat de securitate să încondeiez pe părinții de acolo, părintele Sofian, părintele Adrian, să văd ce fac, să scriu despre ei. I-am înfruntat. Unii mi-au spus că am fost naiv, puteam să o pățesc. Și am spus, cum, ce să scriu despre acești oameni care nu vorbesc, ei doar se roagă și pomenesc în timpul slujbelor de dimineață și de seară. Tot timpul aveau pomelnicele în mână. N-aveam timp să vorbim. Și le-am și spus, nu pot să scriu decât că sunt rugători și pomenitori și făcători de bine. Sigur că nu le-a convenit și m-a amenințat că nu voi pleca niciodată în străinătate, pentru că eram doctorand. Și am spus că asta nu e o pagubă. Iată, l-am avut model pe părintele Sofian. De aceea l-am luat naș de călugărie și trăirea părintelui Sofian a fost pentru toți cei ce l-au cunoscut acea amprentă pe care a pus-o pe sufletele noastre. Un om integru, un om puternic, avea un glas grav și frumos, cum era sufletul și rugăciunea adânci în contemplarea lui Dumnezeu. Aminteași de părintele Stăniloae, cu care avea convorbiri. Părintele Sofian vorbea despre pușcărie ca despre școala răbdării și că a avut o șansă să poată să promoveze răbdarea și să dobândească mai multă chipzuință, mai multă înțelepciune. După cum părintele Stăniloae
vorbea cândva că acolo a dobândit cea mai adâncă înțelegere a învățătorii de credință ortodoxă. Și că n-ar fi ajuns la o astfel de cugetare, la o astfel de descoperire a lui Dumnezeu, dacă n-ar fi gustat pușcăria. Au fost oameni care au făcut din pușcărie un pridvor al raiului, cum au făcut și laicii, Vasile Voiculescu, ca reprezentantul cel mai de seamă al laicilor, care a murit rostind rugăciuni și poezii închinate lui Hristos, simțind că își dă ofranda lui Dumnezeu și prin suferință și prin răbdare și prin tot ceea ce a îndurat acolo. De aceea, iată, Dumnezeu a îngăduit toate acestea. Și oamenii care n-au cârtit în suferință au adăugat înțelepciune, putere spirituală și multă cugetare spre cele înalte. Sigur că multe se pot vorbi, dar iată astăzi, în această zi însemnată, când se pomenesc cei ce au suferit în temnițe, se cuvenea să aducem aminte, iată trei simboluri importante. Părintele Stăniloae, ca cel mai mare teolog, Părintele Sofian și ceilalți părinți care au fost amintiți aici, cu o precizie de doamna profesor Carmen Ciornea, ceilalți Vasile Voiculescu și ceilalți laici care au fost luați cu rugul aprins. Iacă rugul aprins nu se va stinge niciodată. Rugul s-a aprins pe muntele sfânt unde l-a văzut Moise. Nu s-a stins de atunci în conștiința omenirii. El s-a aprins în modul cel mai fericit la mănăstirea Antim. A continuat la mănăstirea Neamț, așa cum s-a spus aici. Și s-a aprins în mintea teologilor care au dobândit rugăciunea cea adevărată a minții și a inimii. Ce trebuie să reținem noi din această rugăciune? Rugăciunea aceasta aduce în conștiința celui ce se roagă și în vederea sa spirituală pe Dumnezeu însuși, într-un mod sublim. În această rugăciune profundă, când omul cel pământesc este lăsat pe pământ, omul cel duhovnicesc se întâlnește cu Dumnezeu. În această stare de rugăciune, rugătorul cu mintea și cu inima simte o prezență tainică a lui Dumnezeu, dincolo de cuvintele rugăciunii pe care le rostește. Este copleșit de prezența dumnezeiască, încât simte că trăiește pe alte coordonate, nu pe cele ale lumii materiale, ci pe cele ale lumii spirituale. Astfel încât omul se lasă cucerit de Dumnezeu și vede dincolo de cele ce se văd, vede pe cele ce nu se văd, pe care nu le poate tălmăci, dar le trăiește cu bucurie și le simte, este o rază de lumină din cele ce vorbește Sfântul Apostol Pavel, care a fost răpit până la treilea cer, a fost răpit în rai și vorbește nedeslușit de cele ce a văzut și a auzit, pentru că este cu neputința cuprinde în cuvinte și în gânduri realitatea frumuseților viitoare. Dar noi trebuie să căutăm aceste frumuseți și bucurii viitoare prin rugăciunea minții și a inimii, dincolo de rugăciunea zilnică, ce nu trebuie dată deoparte.
Unii nu fac rugăciuni de dimineață și de seară, spunând că fac rugăciunea inimii. Rugăciunea inimii se face între rugăciunile de laudă pe care noi le facem lui Dumnezeu, între care rugăciunile de dimineață și de seară nu trebuie să lipsească. Ele sunt temelia rugăciunilor noastre. De aceea vă îndemn pe toți să experiați, să vă apropiați de Dumnezeu și să fie rugăciunea minții și a inimii starea de veghe, starea de priveghere de care vorbește Mântuitorul. În această stare, în fiecare zi, să murim pentru păcate, să trăim pentru Dumnezeu și cu Dumnezeu și să rămânem absorbiți de bucuria cerului, cu mintea și cu inima, orice am face, astfel încât Dumnezeu să nu ne lipsească niciodată, ci să rămână cu noi, cum zice Sfântul Apostol Pavel. Și de mâncăm, și de bem, și de ne odihnim, și de lucrăm, sau altceva de facem, toate să le facem cu Dumnezeu și spre slava lui Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin. Participare la acest moment de evocare. Să plecăm, zic eu. Avem deosebita onoare să dăm totuși posibilitatea de a încheia acest moment unui om care l-a cunoscut pe Părintele Sofian Boghiu în închisoare. Unui om care, dacă tot vorbim de 14 mai, a fost închis în acea perioadă și care știe poate mult mai bine decât fiecare dintre noi care este semnificația corectă a acestei zi de cinstire a martirilor români din temnițele comuniste. Este vorba de nimeni altul decât despre domnul Gheorghe Cușa. Vă rugăm să ne prezentați pe Părintele Sofian Boghiu. Haideți aici, că nu vă vedeți de acolo. Veniți aici, ce bine. Am venit în ultima instanță, pentru că acasă am avut o problemă destul de gravă. A trebuit să aștepte soția mea, a intrat într-un anumit de criză. Și din respect pentru că m-a așteptat 12 ani de zile, trebuia să aștept și eu măcar jumătate de oră. Așa încât am venit după o jumătate de oră de la această întâlnire. Sunt singurul, să spun exemplar, lui Bineticus. Sunt singurul care fac parte din promoția 1948. Primul mare val de arestări din 1948, de data de 14 spre 15 mai al celui an. Eram student la litere, filozofie și unici. Am fost arestat ceva mai târziu, dar fac parte de această cohortă, uriașă cohortă, care s-a numit rezistența anticomunistă în perioada 1945-1989. În 1948, spre 14-15 mai, au fost arestați peste 12.000 de persoane care făceau parte din rezistența anticomunistă. La acea dată s-au deschis porțile tuturor închisorilor din țară. Indiferent că au fost sticluite, durate de împărați și împărătese străine, cum au fost cei din Transilvania, dar au fost cosmetizate de către guvernul instalat la 5 martie 1945. La acea dată, Jilava,
era centru de distribuire, placa turnantă a securității, pe unde treceau zecile de mii de oameni condamnați de tribunale militare din țară și de acolo se repartizau în închisori. Și pentru ca să nu se întâlnească generațiile sau categorii sociale între ele, au avut un plan diabolic de aceea de a ne fărămița și a împărți închisorile pe anumite criterii. Elevii la Târșor, studenții la Pitești, țăranii și muncitori la Gherla, intelectuali la Iud și foștii demnitari, mari demnitari ai țării, la Sighetul Marmației. Un an, doi ani de zile, din închisorii deveniseră suprapopulate și atunci a trebuit să facă altceva, să deschide șantiere, canalul Dunăre Marea Neagră, canalul Morții sau, nu știu cum îi spunea, Dunăre Albastră, colonii de muncă forțată înșirate de-a lungul Dunării, de la Cernavodă și până la Suvina. Pentru noi, studențimea, a fost un prilej aparte, o problemă specială, pentru că studențimea dintotdeauna a făcut parte din generația care făcea legătura între generații care vin și generații care pleacă. Nu vreau să vorbesc despre regimul de detenție, poate vă imaginați, dar vreau să spun atât, că într-un perimetru de 2 ori 3 metri pătrați, cum erau celulele de la Pitești și Aiut, eram 8 studenți, sau la Aiut, intelectuale. În patul 4 metalice, câte 2 în pat. Și pentru că a venit vorba de părintele Boiu Sofian, urc cei 10 ani de zile, în 1961, într-o celulă de la numărul 258 de etajul 3 de la Iud, eram 3 foști studenți trecuți prin calvarul reeducării de la Pitești, ne-au apărut 4 oameni mai în vârstă, dar cu fețe aristocratice. Primul care a intrat în celulă a fost și s-a recomandat. Mă numesc era cumnatul lui Chetiu Pătrășcanu. Ia zic că îmi scapă numele acum. Petre Pandre. Să știți că am memoria asta puțin cam slăbită, pentru că mi s-a șters ceva din memoria noastră, dar mi s-a șters tot. Vă revenim câteodată. Deci Petre Pandre ne-a prezentat cei patru magi, așa am văzut. Sunt Petre Pandre, așa s-a prezentat dânsul, cumnatul Petre Pătrășcanu, alături de mine fostul meu colaborator de la stânga din Sărindar, Petre Ciuțea, care a strâns perleazul în tabăra legionarilor, alături de mine vine domnul Cojocaru, Petre Cojocaru, de la Gulturu, de aici din Constanța, și în ultimul rând, părintele Boghiu Sofia. Erau 4-4, noi eram 3 studenți și încă un elev. Am împărțit cele 4-4, câte 2 în pat, și am reluat tăcerea noastră și după aceea comunicarea cu celelalte celule prin alfabetul Morse instituit de cineva, un destinut politic oarecare. Și pentru că timpul este foarte scurt și limitat, am să vorbesc câteva cuvinte despre părintele Sofian, care a vorbit cenția sa despre părintele Boghiu Sofian, care n-a putut să-și facă atributul de duhovnic, pentru că în celulă la noi făcuse o declarație exasperantă.
Petre Bambra, care a spus, eu încă rămân pe baricadele mele de comunist și nu știu de ce s-a întâmplat să fiu azvârlit aici în închisoare și într-o celulă unde se pare că sunt poate toți de o anumită culoare primăvaratică. Inclusiv fostul meu prieten de la stânga din Sălindar, Petre Ciuța. Bineînțeles că din când în când, când Petre Pandrea ieșea la vreo anchetă, de fapt era solicitat de către conducătorul unității, de către colonel Crăciun, cu anumite teme, să scrie anumite articole împotriva rezistenței din România. Și atunci Părintele Sofian mai ținea câte o slujbă ușoară, ne mai din pâinea aceea de 200 de grame, mai ticulea câteodată, o simțea și o făceam un fel de anafură. Ne-a vorbit despre rugul aprins, că aici s-a vorbit despre rugul aprins, dar a vorbit foarte mult despre rugul aprins. Sigur că prezența Părintelui Budiu Sofian timp de 45 de zile, atât am stat cu dânsul. Noi, dânsul venise din 1958. Noi deja făcutem 12 ani de închisoare, așa că eram veterani atunci în detenție. Și dânsul ne-a spus, v-am ascultat pe fiecare în parte, eu am venit mai tânăr aici în detenție, venise în 1958, dacă nu mă înșel prin primăvară. Noi am stat cu Părintele Sofian în anul 1961, cred, când începuseră la IUD a doua reeducare, care avea să ne ducă după 2 ani sau 3 ani de zile acasă, prin decretul 411, care s-a încheiat în 1964, luna august. I-am venit acasă luna iunie, deci cu 2 ani de zile înainte. Ce pot să vă spun? Părinte Sofian a fost într-adevăr un duhovnic autentic. Nu pot să vorbesc despre zis, pentru că avea o față așa de senină și emana din fața dânsului, din toate așa, da, din cuvântul dânsului, ieșea mai mult decât se putea explica. Desigur, ca și Petre Ciuța, care era și el un credincios aparte, relațiile între noi, cei din celulă, se împărțeau fiecare cu poziția fiecăruia în parte. Noi, fost și studenți, am încercat să ne dăm și noi în bileag pe unde am trecut, prin ce am trecut, de la Pitești, Ghela și Aiut. Părintele Sofian, mi se pare că era născut în Basarabia, la Bărți, parcă, nu? Da, la județul Bărți, Corești Vechi. Așa, da. Ne-a vorbit foarte frumos despre Basarabia, noi bineînțeles că l-am ascultat, așa cum se cuvine. Ce pot să vă spun? Pot să vă spun decât atât. Detenția a fost cumplită, cel puțin perioada 1948-1958. Când s-au încheiat cele două procese mari, 1954-1957, când, după experimentul, reeducarea prin torturi de la Pitești, s-a încheiat cu condamnarea celor 22 de studenți la moarte în 1954 și în 1957 la doilea lot de studenți, la fel, indemnizați, cu viața aceea de celule de la Jelav, de la Casimcă, pe unde trecusem de 3 sau de 4 ori. Mi-am petrecut tinerețea începând de la Ministerul de Interne, Jelava, Pitești, Gherla, Securitate din Constanța, închisoare militară din Constanța, din nou Jelava, de la Jelava la Iuț și de la Iuț acasă, când am primit, după 9 ani și 6 luni, prima carte poștală să scriu acasă. Vă dați seama, deci doar 10 ani de zile, ai venit de acasă, nu știau absolut nimic. Bineînțeles că făcusem închisoarea în două rate, 1948-1953 și pe 3 ani de zile mi s-a dat încă 21 de ani, deci în total 25 de ani, mă căsătorisem și
soția învățătoare a trebuit să suporte și să aștepte pe cel care a fost întâlnițat cu 21 de ani de pușterie. După 7 ani de zile am venit acasă, m-a așteptat și mă așteaptă și astăzi. Vă mulțumesc! Am tare foarte rău, n-am fost pregătit să vorbesc, dar faptul că s-a vorbit despre Părintele Sofian și faptul că astăzi împlinesc exact 70 de ani de la prima, de la marele val de arestări din țara noastră, sperăm să nu se mai repete, deși noi am fost grațiați, n-am fost amnistiați. Și vreau să vă spun un lucru, când am făcut o cerere în 1996, era ministru la ministru de interne sau ministru de justiție, un liberal, nu știu cum îl chema, că e avarat sau nu știu cum îl chema, a făcut cerere să ni se anuleze pedepsa. Și se ne-a răspuns foarte simplu. Ați fost judecat conform legii. Da. Mulțumim foarte mult! Sunteți cel mai pregătit, vorbiți din experiență, nu din biografie. Așa a fost. N-ați simțite, un singur cuvânt cer îngăduință și binecuvântare. Scurt. În urmă cu puțină vreme, circa o lună și un pic să fie, aici a fost o conferință, nu dau nume. La un moment dat am avut o discuție în particular, când s-a săvârșit totul, cu unul dintre cei de conferințiat. Nu intru în amănunte, dar la un moment dat, unul dintre dumnealor să spună că Părintele Sofian a văzut clar documentele CNSAS, că Părintele Sofian a fost ofițer sub acoperire la al securității și a spus, vă puteți răstigni pentru aceste cuvinte în Sfânta Biserică, pentru că eu l-am cunoscut pe Părintele Sofian, nu atât de mult, dar la un moment dat Părintele Arsenie Papacioc m-a trimis cu unele lucrări ca să îmi dea binecuvântare Părintele Sofian. Și atunci, când am intrat, ultima oară când am văzut pe Părintele Sofian, motivul, cred că avea mai mult decât darul rugăciunii lui Iisus, cred că avea darul rugăciunii mai presus de cuvinte a rugăciunilor. Știți, rugăciunea cea de foc, deși era la pat, eu și cu fiul meu l-am văzut, știți cum, ieșea o lumină roz albăstră din el. E, și cum poți să spui atunci? Lăsați minciunile, nu le mai promovăm. Dar acestea se dau pe underground cu tipul de documente ce năsați. Ceea ce este un fapt grav. Punând și Părintele Arsenie Papacioc și Părintele Ilie Cleopa, Părintele Sofia Boghiu au umplut țara cu minciuni sfruntate referitoare la Arsenie Boghiu. Urmărirea nu s-a încheiat. Tocmai de aceea aceste momente comemorative trebuie făcute pentru că trebuie să învățăm din erorile trecutului, trebuie să facem din acești oameni, așa cum am spus, altare eucharistice, să reușim prin jertfa pe care au făcut-o, prin cinstirea Sfintei jertfe, de fapt, a lor, să încercăm și noi să ne înscriem într-un opus duhovnicesc. Bine, facem rugăciune de final. Luminează-te, luminează-te, noule Ierusalime, că slava Domnului peste
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-un numele Domnului înalt, preasfințite stăpâne, binecuvântați. Într-o rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin.